La deschiderea serviciului divin din această dimineață, vă invit să căutăm cântarea numărul 237 și să o intonăm. Părintele nostru Ceresc, cu deplină mulțumire venim înaintea Ta, înainte de masă de Sabat Sfânt, că ai fost alături de noi și am ajuns în acest loc. Îți mulțumim că ne-ai rânduit această ocazie în care să primim sfat din cuvântul Tău care vine de la Tine. Te rugăm să ne pregătești pentru acest lucru, să ne dai inimi curate și înțelepciune să putem să înțelegem aceste sfaturi și cuvinte. Rămâi cu servul care va rosti cuvântul Tău, binecuvântarea Ta să fie asupra lui și cuvintele care vor fi rostite de el să fie dătătoare de viață. Ne încredințăm în dragostea iubirii Tale, în numele Domnului Iisus. Amin. Amin.
Pe 5 decembrie 1901, Ellen White a scris următoarele în revista Youth Instructor. Amintiți-vă, dragii mei prieteni tineri, că în fiecare zi, în fiecare oră, în fiecare clipă, vă țeseți pânza propriului destin. De fiecare dată când țuveica este trecută dintr-o parte în alta, în această pânză este țesut un fir care fie înfrumusețează modelul, fie îl strică. Dacă ești neglijent și indolent, îți strici viața pe care Dumnezeu ți-a trasat-o să fie luminoasă și frumoasă. Dacă alegi să-ți urmezi propriile inclinații, obiceiuri necreștinești, te vor încătușa cu legături de oțel și, pe măsură ce te îndepărtezi de Hristos, exemplul tău va fi urmat de mulți care, din cauza traseului tău greșit, nu se vor bucura niciodată de strălucirea cerului. Dar, dacă depui eforturi curajoase de a birui egoismul, ne lăsând să treacă nicio ocazie în care să-i ajuți pe cei din jurul tău, lumina exemplului tău îi va conduce pe alții la cruce. În această lună de noiembrie, să nu pierdem ocazia de a dărui, să-ți iesem fire albe de generozitate în viețile noastre pentru a-i conduce pe alții la Hristos. Colecta din sabatul acesta este destinată bugetului comunității locale. Colecta din sabatul viitor va fi destinată centrului media adventist. Tatăl nostru, venim în numele Domnului Iisus să-ți mulțumim pentru toate darurile spirituale, cât și cele materiale, și să te mai rugăm să le mulțești după planul și după voia ta pentru a ne mântui sufletele noastre și pe celor din jurul nostru. În numele Domnului Iisus te-am rugat și îți mulțumesc. Amin. Amin. Bună dimineața și pacea Domnului tuturor! Fiți bineveniți la biserică! Este poveste pentru copii? Este, da? Atunci o rugăm pe Daniela să cânte șlagărul pentru ei și așteptăm pe toți să vină la poveste. Muzica.
Bună dimineața, copilași! Bună dimineața! N-ați mâncat de dimineață. Hai să mai încercăm încă o dată să spunem pacea Domnului tare toți. Pacea Domnului! Eu n-am auzit nimic. Hai să mergem încă o dată. Încă o dată. Pacea Domnului! Pa! Cea Domnului! Așa! Cred că voi tare somn. Ce spuneți voi? Vă place ploaia? Nu vă place? Eu am astăzi o povestire despre ploaie. Sper că măcar povestirea să vă placă dacă ploaia nu vă place. Dar înainte ca să ajungem la ploaie, vreau să vă povestesc despre doi copilași, Georgel și Georgiana, care acești doi copilași frumoși împreună cu părinții ei, părinții lor și împreună cu bunica lor, au hotărât să petreacă un weekend, un sfârșit de săptămână, la mare. Voi ați fost la mare? Vă place la mare? Și ce ați văzut voi acolo pe mare? Pești, altceva, ce ați mai văzut? Apă mare și altceva, ce ați mai văzut? Bărcuțe ați văzut acolo? Ați văzut. Așa era și această familie. Au fost prima dată la mare și când erau ei acolo pe mare, soarele deja apunea, la un moment dat, o bărcuță un pic mai mare, cu vreo 5 oameni în ea, mergeau în larg. Și copilașii întreabă pe bunicuță: bunică, de ce merge această bărcuță? De ce merge în mare acum noaptea? Păi zice, aceștia sunt pescari și merg să pescuiască ca să prindă pești. Și pot să prindă pești noaptea? Zice bunicuța, da, și noaptea pot să prindă pești. Dar pentru că era târziu și stăteau departe, tatăl zice, trebuie să mergem că se face târziu și trebuie să ne grăbim acasă. Și repede se grăbesc, se urcă în mașină, pornesc mașina și pornesc la drum. Bineînțeles, înainte să pornească, se roagă împreună ca Domnul să-i ajute pe drum. Și pornesc și merg, ei ce merg, și dintr-o dată, ce să vezi, începe să plouă. Și plouă, începe să plouă din ce în ce mai tare și pic, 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 pic. Și pornesc ștergătoarele de parbriz și parcă și mai tare ploua așa tare ploua. Și dintr-o dată, în timp ce ploua, ce credeți că se aude? Încep să se audă tunete. Și la copilași li se face frică, dar ploaia tot creștea. Și dintr-o dată zice tata, trebuie să ne oprim aici pe dreapta, pentru că plouă prea tare și nu mai vedem. Și ce să vezi, bunicuța, cu la copilașii era frică, era întuneric afară, bunicuța le spune, stați liniștiți, vă spun eu o povestire despre ploaie. Despre ploaie, bunicuța, nu ne plac povestirile despre ploaie, zice, să vedeți odată când Iisus împreună cu ucenicii s-au dus pe mare. Și s-au plimbat pe mare cu bărcuța seara, dar Iisus era obosit. Și chiar acolo unde era cârma, de unde se controlează bărcuța, Iisus a adormit. Și a venit așa o ploaie mare, mare, mare. Și erau fulgere și erau tunete. Pe deasupra au venit și valuri și a ajuns să barca să se ridice și să coboare. Și la toți ucenicii li s-a făcut frică. Petru striga, Doamne ajută-ne, nu vezi că pierim? Și le era frică tare de ploaie. Și Iisus se trezește și îi spune la furtună, taci, fii liniștită. Și atunci, dintr-o dată, toată ploaia s-a oprit. Nu a mai fost ploaie deloc, s-a făcut liniște, la care Domnul Iisus merge și întreabă, de ce vă este frică? Vedeți? Nu trebuie să ne fie frică. Nouă de multe ori ni frică. Uneori de ploaie, uneori că ne murdărim hainele, alteori că avem ceva de învățat și foarte greu și nu reușim. Avem de multe ori momente în care ni frică în viață. Dar dacă îl chemăm pe Iisus lângă noi și îl spunem la Iisus ca să rezolve El problema noastră, cu siguranță o va rezolva. Așa că în săptămâna care intrăm, vreau ca la niciunul dintre noi, chiar dacă plouă, chiar dacă avem probleme mai grele, chiar dacă avem
niște probleme acolo, că n-am învățat sau am luat o bulină neagră poate, sau unii dintre noi n-am luat FB la școală. Orice problemă am avea, să-i spunem la Iisus. Și Iisus ne va ajuta să trecem peste ea. Bine, copii? Bine, acum haideți să mergem la loc și să fim cuminți. Încă o dată bună dimineața și pacea Domnului tuturor. Fiți bineveniți la adunare și Domnul să umple inimile voastre de o stare de bine. Amin. Înainte de a cânta o cântare sau două pentru lauda lui Dumnezeu, aș dori să vă rețin atenția cu câteva precizări. După serviciul divin de la 12, sunt rugați părinții licuricilor sau al copiilor până în 7 ani să rămână în urmă, au o întâlnire cu Alexandra și cu Corina. Deci sunt rugați frumos să rămână în urmă. Da. De asemenea, nu uităm că astăzi după amiază este colecta pentru tineret și ar trebui să fim mai generoși în darurile pentru tinerii noștri. De asemenea, după ora 12, când se termină serviciul divin, ne rog respectos ca frații din comitet să rămână în urmă. Am o mică consfătuire cu dumneavoastră pentru maxim 15 minute. Cred că am zis tot. Mai aveam ceva? Nu. Cum? A, da, mulțumesc. Deci este ziua porților deschise pentru data de luni, asta presupunând că putem să cumpărăm cărți de la conferință, cred că la alte prețuri, și toți cei care doresc să-și cumpere cărți și să distribuie cărți, să facă lucrul acesta cu generozitate și Dumnezeu îi va răsplăti. Mulțumesc! Haideți să cântăm ceva și apoi să deschidem cuvântul Domnului, da. 291. A băieți, rămăsesem înțeles că băieții, când sunt eu la biserică, îi rog să fie cu mine aici, în partea mea dreaptă. Și iar vă văd la balcon, Denis, fratele tău, numai doi văd că m-au ascultat. 291, da? Stai tare în ispită. Thank you.
Cornelia. În timp ce vom cânta cântarea 667, rog frumos pe Denis să-și ia Scriptura, să caute un verset și după cântarea aceasta să ni-l citească și din versetul pe care ni-l citește să aleagă un gând care vrea el și să numească pe cineva din sală să se roage pentru gândul acela pe care ni-l alege el. M-ai înțeles cum am zis, Denis? Da? Bun, deci alegi un verset, ni-l citești și din versetul respectiv rogi pe cineva să se roage pentru o problemă din versetul pe care l-ai ales tu. Mulțumesc! Haideți să lăudăm pe Domnul cu imnul 667, Scodelea, da? Ferice casa unde tu, Iisuse. Thank you.
Amin. Amin. Voi citi din Psalmul 20. Să te asculte Domnul în ziua necazului, să te ocrotească numele Dumnezeului lui Iacov, să-ți trimită ajutor din locașul său cel sfânt și să te sprijinească din Sion, să-și aducă aminte de toate darurile tale de mâncare și să primească arderile tale de tot, să-ți dea ce-ți dorește inima și să-ți împlinească toate planurile tale. Atunci noi ne vom bucura de biruința ta și vom flutura steagul numele Dumnezeului nostru. Domnul să-ți asculte toate dorințele tale. Știu de acum că Domnul scapă pe unsul său și va răspunde din ceruri, din locașul lui cel sfânt, prin ajutorul atotputernic al dreptei lui. Unii se bizuiesc pe carele lor, alții pe cailor, dar noi ne bizuim pe numele Domnului Dumnezeului nostru. Ei se îndoaie și cad, dar noi ne ridicăm și rămânem în picioare. Scapă, Doamne, pe împăratul Tău și ascultă-ne când Te chemăm. Amin. Psalmul 20 m-a ajutat foarte mult m-a ajutat în tranziția care am avut din Germania aici în România. Mi-era frică să vin în România, la școală mai ales, să mă integrez înapoi. Deci ce o să gândească lumea despre mine, cum o să fiu, și mi-era frică să, nu știu, să pur și simplu să vin în România înapoi. Dar în fiecare seară stăteam și mă rugam la Dumnezeu să mă ajute să pot să fac asta și m-a ajutat. Și mulțumesc că m-a ajutat să ajung în România din nou. Și un gând important care trebuie să-l ținem minte e că orice problemă avea, dacă o aducem în fața lui Dumnezeu, o să ne ajute și nu o să ne lase singuri. Amin. Și rog pe Beni să se roage. Mulțumim frumos pentru gândurile pline de suflet, de realitate pe care ni le-a spus Denis. Dumnezeu să îmbărbăteze inima mea și inima voastră prin el. Și când parcă nu mai avem soluție, să ne rugăm lui Dumnezeu. Amin. Aș dori să cântăm imnul Domnul e bun și apoi vom deschide Scriptura pentru această ocazie. Este vorba de imnul numărul 13, pe care aș dori să-l cântăm de două ori. Domnul e bun. Numărul 13.
Amin. Amin. Dragii mei, aș dori să deschidem Sfânta Scriptură. Aș dori să citim din ea aș dori, dacă pot, să vă transmit bucuria de a citi din Scriptură, cu atât mai mult cu cât pentru mine este o suferință care e în creștere, este o rană care este în mărirea ei sau într-o situație în care posibilitatea vindecării ei devine tot mai imposibilă. Spunea la momentul în care au fost solicitate experiențe, Alin, că a fost într-o biserică de-a noastră, într-un oraș, într-o biserică mare, și s-a predicat de la 11 până la 1 și un sfert și n-a fost deschisă Scriptura și n-a fost citit niciun verset. Lucrul acesta nu este rar și nu este unilateral, ci este des și va fi tot mai mult așa. Ca profesor am făcut de mai multe ori câteva teste la studenții de teologie, în care am pus câteva întrebări prin care să mi se răspundă cu da sau nu. Și aceste întrebări le-am pus de obicei la anul 4. Deci la cei care mai aveau câteva luni și urmau să fie păstori, și am pus prima întrebare: ai citit vreodată Biblia de la Genesa până la Apocalipsa înainte să ajungi la seminar? Era o întrebare. A doua întrebare era următoarea: ai citit vreodată Biblia de la început până la sfârșit în timpul celor aproape 4 ani de seminar? A treia întrebare era: la cursurile de exegeză a Vechiului Testament, ai citit Vechiul Testament pentru cursul de Vechiul Testament? Și a patra întrebare era: la cursurile de Noul Testament, ai citit vreodată Noul Testament de la început până la sfârșit pentru cursurile de Noul Testament? Și aș vrea să vă spun că peste 50% din procentul de studenți la teologie, la toate aceste 4 întrebări, răspunsul era nu. Adică n-au citit niciodată Biblia până au ajuns la seminar, n-au citit niciodată Biblia în timpul seminarului, n-au citit Vechiul Testament pentru disciplinele de Vechiul Testament și n-au citit Noul Testament pentru disciplinele de Noul Testament. În aceste condiții este destul de lejer să-ți dai seama care va fi Evanghelia care se va predica. Dar ei n-au nicio vină. Ei reflectă starea de spirit a poporului din care s-au născut și ei reflectă starea de spirit a profesorilor care îi învață. Așadar, dragii mei, ne apropiem cu pași repezi de ziua când n-o să mai avem Scripturi. Sigur că declarațiile pe care le fac prezintă mai mult, mai puțin sau deloc interes pentru noi. Dar așa cum ați văzut sau vedeți cât de cât pentru cei care vă uitați peste cartea prorocului Ieremia, așa cum ați văzut că, măcar că n-avea niciun rost ce făcea prorocul acesta și n-avea niciun sors de izbândă în nimic,
El trebuia să facă asta pentru ca să n-aibă probleme cu Dumnezeu. Cumva, în același fel, încerc să mă achit și eu de datoria aceasta de a deschide cuvântul, pentru că mi-aș dori să fiu împăcat cu Dumnezeu. Dacă puteți să luați notă de lucrul acesta, faceți-o și veți fi binecuvântați. Deschid Scriptura în cartea prorocului Ezechiel la capitolul 20 și citesc de aici două versete în baza cărora aș vrea să discut cu voi și cu mine înaintea lui Dumnezeu una din problemele vieții noastre, cu rosturi spre mântuire. Scriptura spune așa: Ezechiel 20, versetul 18 și 19. Atunci am zis fiilor lor în pustie: nu vă luați după rânduielile părinților voștri. Nu țineți obiceiurile lor și nu vă spurcați cu idolii lor. Eu sunt Domnul, Dumnezeul vostru. Umblați întocmai după rânduielile mele, păziți întocmai poruncile mele și împliniți-le în tocmai. Amin. Un pasaj specific mesajelor pe care Dumnezeu le aliniază în modul de comportament și de predicare al prorocilor. Un pasaj care incită la ruperea unor relații, poate, un pasaj care provoacă la desconsiderarea unora din zona noastră de existență, care în mod normal ar trebui să fie apreciați, un pasaj care cere sau brutalizează un procent însemnat de sentimente, un pasaj care mă dezlipește de realitatea de care sunt cel mai lipit, un pasaj care nu și-are locul să existe pe buzele unui propovăduitor al cuvintelor lui Dumnezeu. Zice: nu vă mai luați după rânduielile tatălui tău și a mamei tale, lasă-i în plata lor. Nu te mai ține după obiceiurile tatălui tău și a mamei tale, lasă-i să-și vadă de drum. Nu te mai spurca cu idolii tatălui tău și a mamei tale, rezolvă-ți problema mântuirii. Mesajul din dimineața aceasta, dragii mei, are ca titlu următoarea sintagmă, prin care aș vrea să vă spun câteva lucruri cât pot de frumoase. Puterea opoziției. Repet, titlul predicii din dimineața aceasta este Puterea opoziției. Sigur că majoritatea de aici suntem familiarizați cu ideea de opoziție și cunoaștem în general ce înseamnă să fii în opoziție. În general, să fii în opoziție înseamnă să fii minoritar, adică să fii mai puțini. Nu? Când partidele își împart guvernarea, cei care sunt mai puțini trec în opoziție, că nici n-au ce să facă. Și acolo în opoziție tot latră și tot vorbesc de toate felurile și nimeni nu-i bagă în seamă și totdeauna când se ia votul, întotdeauna este împotriva lor
și n-au niciodată niciun sos de izbândă. Dar mi-te să mai aibă și putere. Când ești în opoziție, înseamnă că cei mai mulți nu te vor. Când ești în opoziție, înseamnă că din tot ce îți dorești să faci, nu poți face aproape nimic. Când ești în opoziție, înseamnă că toate declarațiile pe care le-ai făcut tu de fast, de reușită, de zdrăvenie și așa mai departe, nu le-a crezut lumea. Când ești în opoziție, încerci să vezi cum ai putea să faci anumite lucruri ca, na, să te mai bagești pe tine cineva în seamă. Când ești în opoziție, cam n-ai loc printre ceilalți. Și lista ar putea continua. E jenant să fii în opoziție. Deși fiecare când trece în opoziție, trece așa, mă trecem în opoziție. Adică într-o zonă în care nu mai poți să faci nimic. În dimineața aceasta aș vrea să vă vorbesc despre puterea opoziției printr-o perspectivă la care nu v-ați gândit, poate, niciodată. Și aș vrea, dacă se poate, pentru cei care sunteți căutătorii mântuirii, să vă deschid mintea la o problemă foarte serioasă. Zice aici așa, că părinții mei, tatăl meu Alexa și Floarea, și părinții tăi, cum îi cheamă, și dacă ar fi să lărgesc spectrul la ideea de părinții mei, n-ar fi doar Alexa și Floarea, ci ar fi și Alexandru și Floarea, bunicii mei, și Nicolae și Ileana, bunicii din partea tatălui meu, și prin ei m-aș duce mai departe și aș zice că înaintașii mei. Zice că părinții mei m-au învățat niște rânduieli. Erau mulți, patru inși prin părinții mei, dacă îi pun după aceea încă 8 pe o parte și 8 pe partea cealaltă, deja 16 și cu 8 24 și multiplicarea poate să continue. Sunt mulți, au putere. Și în opoziție cu rânduielile părinților, spune aici Scriptura, că sunt rânduielile lui Dumnezeu. În opoziție cu rânduielile părinților, sunt rânduielile lui Dumnezeu. Astea sunt reprezentate numai de unul. Iar când se supune la vot și votează 24 de inși, e o putere, și când votează unul, e altă putere. Adică dar e o șansă. Dacă discut niște lucruri ale vieții mele, ale gândirii mele, ale comportamentului meu, și în parlamentul acesta privat se întreabă cine este pentru, și părinții mei, Alexa și Floarea, Francisc și Vilma, Alexandru și Floarea, Nicolae și Ileana, și așa mai departe. Toți ridică pentru, în opoziție care-i Dumnezeu, ridică o mână, aici o șansă. El o ridică numai ca să fie ridicol acolo, pentru că opoziția lui n-are niciun rost în viața mea. Zice aici așa, că în viața mea sunt rânduielile părinților mei și în opoziție cu rânduielile părinților mei sunt rânduielile lui Dumnezeu. Dar rânduielile lui Dumnezeu n-au voturi. Deci întotdeauna vor avea sorți de izbândă rânduielile părinților mei. Dar pot să pun lucrurile altfel. Să mă pun pe mine nu în calitate de fiu, ci în calitate de tată. Și când mă pun pe mine în calitate de tată și pe Lia în calitate de mamă,
aflu că rânduielile pe care eu le las copiilor mei sunt în opoziție cu rânduielile lui Dumnezeu. Și întotdeauna au avut sorți de izbândă rânduielile mele și ale Liei și ale lui Dan și ale Cristinei în viața fiilor mei, fiului meu și a fiicei mele, pentru că atunci când s-a supus la vot, noi am avut majoritate de voturi. Dumnezeu care este în opoziție are un singur vot și e ridicol, întotdeauna îi cade votul. Nu are cum să schimbe ceva. Tu te-ai gândit vreodată la majoritatea aceasta și la opoziția aceasta? Așa că nu? Nu vă luați după rânduielile părinților voștri, ci luați-vă după rânduielile mele, zice Domnul, din opoziție. Lucrurile trec mai departe. De la părinții mei, bunicii mei și zona mea de existență, mi s-au format obiceiuri. Și zice Dumnezeu, nu mai ține obiceiurile părinților tăi și ale bunicilor tăi. Ține obiceiurile mele din opoziție. Dar cum să țin obiceiurile tale din opoziție când tu ești minoritar? Toată reclama ta pentru a câștiga voturi și pentru a te impune a căzut. Lumea și-a ridicat mâna și te-a declarat. Ai pierdut alegerile, ai pierdut legislația, ești nimeni în drum. N-ai nicio putere. Cum îmi vorbești despre puterea ta din opoziție? Toată ziua râcâi, toată ziua ești de andoaselea, toată ziua parcă din atins în tulburi liniștea. Nu vezi că atunci când se supune la vot, tu cazi și noi rămânem? Puterea opoziției. La lista continuă și zice, nu vă mai spurcați cu idolii, ci în, zice opoziția, împliniți poruncile mele. Pentru că asta e mai bine, atunci o să scadă TVA-ul, salariile cresc, dările la stat o să fie mai puține la primărie, se vor face autostrăzi. Ce tu vorbești tu acolo, mă, tu nu vezi că n-ai decât un vot? Păi dacă ai fi avut dreptate în ceea ce faci, erai tu aici cu voturile multe, dar tu nu vezi că ești în opoziție, n-ai niciun vot. Așa că ideea împlinirii poruncilor tale este una perimată, nu slujește mulțimii, nu vezi că s-a votat și tu ești în opoziție. Puterea opoziției. Aș vrea să vă vorbesc în dimineața aceasta despre puterea opoziției. Nu știu dacă am întâlnit vreodată, din punct de vedere politic, ceea ce urmează să spun, dar îți spun ca să știi. Opoziția are putere numai în câteva cazuri rare. Unu, când cei majoritari au bun simț. Dacă cineva din opoziție îi pleznește mintea și zice un lucru de geniu, în general, cei majoritari, huși, votăm, păi, prostii! Ca să poată să țină cont cel majoritar de opoziție, trebuie să aibă o încărcătură severă de bun simț. Iar asta presupune niște pași fantastici care sunt sau care caracterizează numai
trăsăturile dumnezeiești. Să zicem că acum la noi în țară e aiurea, mă rog. Să zicem că Statele Unite ale Americii sunt conduse de republicani, care au 90% în Parlament și în Senat, habar n-am rânduirea lor politică. Și ceilalți au 10%. Și la un moment dat se scoală de la ceilalți cineva în Parlament și zice, domnule, zice, noi suntem într-o criză. Noi putem rezolva criza aceasta în felul următor. Și spune cum. Și cei din, de la republicani, care sunt 90%, știu că presa a împânzit societatea cu informațiile de felul acesta. Și cum să te scoli în picioare să zici că ăla are dreptate? Și că de-ați facem cum zice acela, pentru că la următoarele alegeri vom pierde tot punctajul. Ca să poți să faci asta, trebuie să ai bun simț, în primul rând. Și dacă ești un om de mare bun simț, te ridici și spui, dragii mei, noi suntem 90 și ăștia 10. Dar ăștia au dreptate. Vom face cum spun ei, ca să iasă țara din criză. Un om care e nesimțit nu va putea să facă niciodată lucrul acesta. Și, în general, oamenii sunt nesimțiți. Spune aici așa, nu vă luați după rânduielile părinților voștri, ci luați-vă după rânduielile celui din opoziție, adică al lui Dumnezeu. Ca să poți să ții cont de textul acesta, trebuie să fii un om de mare bun simț. Să te ridici și să te uiți în ochii tatălui tău sau să te ridici și să te uiți în ochii fiului tău și așa pe sprânceana prăpastiei care stă să se dărâme și să cazi în mormânt dacă ești bătrân sau pe sprânceana discreditării dacă ești tată sau mamă mai tânără și să zici, copile dragul meu, dacă e vorba să fii părinte, în casa mea ai auzit tot timpul cum vorbeam despre familia Pop sau despre familia Benz sau despre familia Tudoran sau despre familia Suciu sau despre familia Coman sau despre familia Rus sau despre familia Căluian sau despre familia Rus și ți-am băgat în sânge toată porcăria aceasta pe care o mâncăm spumant. Scuipă pe toată istoria mea! Și dă putere opoziției. Și te vei ridica deasupra mizeriei existenței mele. Dar asta nu poți să faci. Ca să poți să faci asta ca tată, trebuie să ai o încărcătură mare de bun simț. Ca cei care-s majoritari să dea dreptate opoziției, trebuie să aibă o mare încărcătură de finețuri, de noblețe. Și dacă n-ai,
niciodată nu poți să faci ce zice cel din opoziție și vei muri. Dacă ești copil, trebuie să vii în fața tatălui tău, de care atârnă toate meșteșugurile tale și binele tău, și atârnă averea din spatele tău, care urmează să fie semnată să-ți rămână ție. Și trebuie să zici: tată, mamă, am învățat de la tine asta, am învățat asta, am învățat asta. Cu toate scuzele de rigoare, îți spun astăzi, dragă tată și dragă mamă, că de astăzi, pentru mine acestea nu mai valorează nimic. Aș vrea să țin cont de ce zice ăsta din opoziție și s-ar putea să mă coste mult. Dar nu mai pot așa, indiferent cât de mult mă vei judeca. Să rămână tata, să rămână mama. De astăzi voi fi cu cel din opoziție. Ca să poți să faci asta ca fiu sau ca fiică, trebuie să ai o încărcătură dumnezeiască de bun simț. Niciun om care este în zona majoritară, dacă n-are bun simț, nu poate să asculte de cel din minoritate. Iar noi suntem mulți. Noi suntem aici 100 și ceva de oameni. Și în opoziție e unul singur, Dumnezeu. Și dacă înmulțesc situația aceasta, suntem chiar mai mulți. Suntem câteva mii de oameni în Târgu Mureș. Și în opoziție este unul singur, Dumnezeu. Și dacă înmulțim mai mult, suntem câteva milioane de oameni pe pământul acesta ca noi. Și în opoziție este unul singur, Dumnezeu. Ca să recunoaștem autoritatea propunerilor Lui, trebuie să avem o încărcătură dumnezeiască de bun simț. Dacă asta nu este, noi niciodată nu vom face decât amestecături, chestii de nesimțire, în baza cărora să creăm un progres care nu există. Și zice aici cuvântul așa: nu vă luați după rânduielile părinților voștri care-s mulți. Uitați-vă în opoziție la cel care-i singur. Și la rânduielile lui. Nu vă luați după obiceiurile care le-ați primit de la cei mulți. Uitați-vă în opoziție la poruncile astea care-i singur. Nu vă luați după idolii și nu vă spurcați cu idolii pe care vi-au dat cei mulți. Și uitați-vă în spate la ăsta care e singur și împliniți poruncile lui care e în opoziție. Dar cum să fac asta? Dacă nu poți, n-ai bun simț. Și ce ai în schimb la bun simț, crede-mă că este nerelevant și pentru tine, și pentru mine, și pentru lumea aceasta. 2. Ca cineva să țină cont despre cel care vorbește din opoziție, trebuie să recunoască că e greșit. Mă întorc înapoi la statul american. Din adins n-am luat statul român pentru ca să nu mă interpreteze cineva în vreun fel sau altul. Și republicanii au 90% din voturi tot, și ceilalți au 10% sau 5% sau nu contează cât. Și ei zic: domnule, ca țara să iasă din criză, trebuie făcut asta. Și acum ăștia care au voturile trebuie să se ridice în picioare și să recunoască, să spună în fața poporului: măi, am greșit. Cum gândim noi este o gândire proastă. Am făcut lucrurile acestea pentru ca să piscuiem puncte la vot. Dar e iurea. Ca să ieșim din criză, trebuie să facem cum zic ăștia din opoziție.
a recunoaște. Este o calitate dumnezeiască. Sunt câteva situații în care Dumnezeu recunoaște. Foarte contestate și foarte mult discutate în teologie. Zice că după ce l-a creat pe om, mă rog, în sfârșit, gândurile omului erau tot mai rele, tot mai așa și așa mai departe. Și la un moment dat se uită Dumnezeu la om și zice așa, zice, îmi pare rău că l-am făcut pe om. Recunosc că am făcut o trăznaie. Este o chestie dumnezeiască. Să recunoști. Însă dacă nu ți aduni relații cu Duhul Sfânt Dumnezeul, dacă nu ți aduni așezări sufletești în Hristosul care dă mântuire, dacă nu ți aduni zone de locuire în prezența Tatălui tău ceresc, nu vei avea niciodată puterea să recunoști puterea celui din opoziție. Și dacă nu vei putea să faci chestia asta, indiferent cât de emblematic arată situația ta, indiferent cât de succes este partidul tău, indiferent cât de punctual întotdeauna iese cum vrei tu, nu cum vrei ceilalți, nu cum vor ceilalți, indiferent cât de colorată și luminoasă se pare cărarea aceasta, dacă puterea lui Dumnezeu care este în opoziție cu tine nu străbate ființa ta prin calitatea ta dumnezeiască de a recunoaște că n-ai dreptate și că nu știi, ești un om pierdut. Ești un om foarte pierdut. Dragul meu frate și dragă soră, n-ai vrea să te uiți la cel din opoziție? Când te uiți la el, trebuie să ai bun simț, să vezi că datinile părinților tăi și a străbunilor tăi nu erau ca celui din opoziție. Să vezi că ar trebui să schimbi culoarea sâmbetei, să fie sâmbăta ta în casa ta altceva, să vezi că ar trebui să schimbi culoarea familiei, să fie familia ta altceva, să vezi că ar trebui să schimbi culoarea felului tău de a te purta. Așa se vede, așa cum ai noduri prin mâini și duluri, așa când te uiți la unul și la altul. Ești atât de grav nepocăit. Dar nu asta e drama, ci drama este că chestia asta pe care o trăiești, o socotești ca o jertfă de primă pârgă adusă lui Dumnezeu. Adică nu te mai ajută de nicio culoare mintea și sufletul ca să vezi. Pentru că te-a furat votul celor mulți. Ca să poți vedea puterea celui din opoziție, trebuie să te descoși și să recunoști. Atâtea lucruri sunt în viața ta pe care decât să le cunoști, să le recunoști, mai bine stai un deget. Și zice pocăitul și citesc pe cineva, nu este o ficțiune, mai bine mor decât să fac asta. Declarația unui pocăit în fața unui gest de pocăință. Mai bine mor decât să fac gestul ăsta. Și zice aici așa, atunci am zis fiilor, nu vă mai luați după rânduielile părinților voștri,
luați-vă după rânduielile mele din opoziție. Nu mai țineți obiceiurile părinților voștri. Păziți poruncile mele a celui care stau în opoziție. Nu vă mai spurcați cu idolii părinților voștri, ci faceți pline poruncile mele a celui care sunt în opoziție. Dragii mei frați, toate vor trece. Nu rămâne nimic. Eram zilele trecute în Nazaret. Și eram în așa zisa casă a lui Iosif și a Mariei. Și cu o echipă de filmări puneam la punct o succesiune de emisiuni pentru televiziune sub genericul În vizită la Iisus. Și moderatorul mă încorseta cu întrebări, cu idei și așa mai departe, încât m-a adus în situația să trebuiască să fac o declarație, și anume, se calcă oamenii în picioare prin Ierusalim, prin Nazaret, prin Galileea, ca să meargă pe urmele lui Iisus, așa cum ar merge pe urmele lui Coșbuc sau lui Michelangelo sau lui cuiva. Pentru că pe acolo cândva a trecut. Și am spus următorul lucru. Pe aici, prin Nazaret, n-a trecut cândva Iisus, ci aici, în Nazaret, este acum Iisus. Dar câți dintre oamenii care merg acum în Nazaret îl văd pe Iisus? Ei se uită acolo la niște pietre, la atelierul de dulgherit, la războiul de țesut al Mariei, unde o femeie îmbrăcată în straie ca Maria țese, și lista poate continua. Ei n-au nevoie să fie acolo Iisus. Dar ilustrația aceasta o iau și o pun aici. Așa este mersul tău și al meu pe urmele lui Dumnezeu. Noi n-avem nevoie să fie Dumnezeu aici, sau dacă e, să fie în minoritate și să n-aibă niciodată niciun cuvânt. Ca să aibă cuvânt cel din opoziție, înseamnă că Iacob Coman trebuie să aibă bun simț. Și e complicat pentru Iacob Coman să aibă bun simț. Ca să aibă dreptate cel din opoziție, înseamnă ca Iacob Coman să recunoască. Și e complicat ca Iacob Coman să recunoască. Și în al treilea rând, și cu asta încheiem, că timpul ni se cam duce, ca să poți să dai putere opoziției, înseamnă în situații de extremă să abdici, să pășești în spate, să pășești în spate nu ca să produci tulburare, să pășești în spate nu ca să arăți că fără tine, care ești buricul pământului, nu se poate face nimic. Să pășești în spate nu pentru ca să creezi o criză care să dea peste cap toate lucrurile, ci să pășești în spate ca să zici, ia-o tu în fața mea, că atunci sigur ajung unde e bine. Unde sunt oamenii aceștia? Da, opoziția are putere când tu îți semnezi demisia. E clar că nu fac nimic ce trebuie. Pune-te tu în față să vin după tine și să te ajut. Unde sunt pocăiții aceștia? Da, dragii mei, poate că
Tot ce am zis că trebuie făcut, poate că între voi e făcut. Lăudat să fie Dumnezeu dacă e așa. Poate că tot ce am zis că trebuie făcut între voi, nu-i făcut. Lăudat să fie Dumnezeu că mai este timp de a fi făcut. Dar dacă faceți asocieri în care să vă iasă calculul cum vreți, ignorând opoziția, e trist. Era o întrebare în lecțiune care zicea cam așa: ce mesaj de speranțe este în următoarele versete? Și în următoarele versete scrie așa: dacă nu faci asta și nu faci asta și nu faci asta, te trăznesc. Și asta, și m-am întrebat ce legătură are întrebarea asta cu versetele date. Pentru că, eu nu știu, voi v-ați uitat? Pentru că în versetele acelea era întrebarea: ce mesaj de mânie a lui Dumnezeu i-a adresat? Dar cine știe cum prin traducere, cine știe cum s-a gândit autorul, a ieșit că ce mesaj de speranță este în asta, și fiecare când citește, se gândește să spere ce? Potopul sau focul sau ce? Nu? Dacă faceți asocieri în care să vi se pară că sunteți de bun simț și sunteți altfel, dacă faceți asocieri în care să vi se pare că recunoașteți și în realitate să fiți altfel, dacă faceți asocieri în care să vi se pară că ați pășit înapoi, v-ați dat demisia, dar sunteți altfel, niciodată opoziția lui Dumnezeu nu va avea putere în viața voastră. Și dacă opoziția lui Dumnezeu nu va avea putere în viața voastră, din păcate, veți rămâne în afara împărăției lui Dumnezeu. E cel mai frumos lucru pe care pot să-l spun astăzi. Și este cu cele mai adânci lacrimi și cu cele mai profunde dureri pe care le pot să le am ca păstor. Scumpii mei, frați și surori, opoziția lui Dumnezeu față de viața mea și viața ta are putere dacă am bun simț. Dacă nu sunt nesimțit, n-are nicio putere. Opoziția lui Dumnezeu față de viața mea are putere dacă îmi recunosc greșalele și lucrurile aiurea pe care le-am făcut. Dacă nu mi le recunosc, n-are nici o putere. Și opoziția lui Dumnezeu din viața mea are putere dacă mă resemnez. Am abdicat, Doamne, mi-am dat demisia, gata, ia-o Tu în față să am după cine să mă duc. Atunci voi fi altcineva. Și dacă ți se potrivește și ție, atunci vei fi și tu altcineva. Dumnezeu să-mi ajute mie și să-ți ajute și ție, ca El care este în opoziție să vină o zi în care să aibă putere, nu majoritară, ci biblică. Așa să vă ajute Dumnezeu vouă și așa să-mi ajute mie în toți vecii. Amin. Aș dori ca la cântarea de închidere pe care o va anunța Alin, având în vedere că l-avem pe domn doctor cu noi, să se desfășoare la pianul nostru. Mulțumesc! În numele Domnului Iisus Hristos, marcăm încheierea serviciului divin din această dimineață, cântând cântarea numărul 260.
Tatăl nostru care locuiești în ceruri, sfințească-se numele Tău. În numele Lui Iisus Hristos, Părinte bun, venim înaintea Ta și îți mulțumim pentru acest sabat, îți mulțumim pentru acest serviciu divin și îți mulțumim pentru acest cuvânt. Conform cuvântului care l-am ascultat, Tatăl nostru, Te rog să ne ierți. Te rog să ne ierți că de prea multe ori alegem să ascultăm de glasul mulțimii, chiar dacă acesta contravine îndrumărilor Tale. Te rugăm, Doamne, în sensul acesta să ne trezești. Trezește-ne, Tatăl nostru, și fă-ne să conștientizăm faptul că doar urmându-Te pe Tine vom ajunge biruitori. Ajută-ne, Tatăl Sfânt, și înzestrează-ne cu bun simț, înzestrează-ne cu dragoste, cu putere, ca să recunoaștem greșelile noastre, să ne recunoaștem lacunele noastre, să ne recunoaștem nevoia noastră de Tine. Te rog să ne binecuvintezi și mai departe în acest sabat, pacea și binecuvântarea Ta să ne însoțească pe fiecare dintre noi până vom ajunge în împărăția Ta. În numele Lui Iisus te-am rugat, s-a mulțumit. Amin. Amin.